acasă sunt foarte obosit și n-aș fi vrut să vin la școală. Tu? Nici eu n-aș fi vrut să vin. Auzi, tata, cât am test? N-are cum. Dar oare în ce a întârziat atâta domnul profesor? Cred că intră pe ușă. Bună ziua! Bună ziua, dragi copii! Astăzi vreau să vă anunț că am să dăm un mic test, foarte simplu și ușor. Test! Succes, copii! După ce s-a terminat testul, Nu știu nimic. între timp la corectare, să le corectez și eu testele la elevii mei. Nu vine să cred, deja vă greșeli. Poftim cum să spună că stăpâna alergă mai repede ca mine. Dar cel mai tare m-a supărat că n-a știut care sunt cele două pasiunile mele. Cum să nu știe că îmi place să omor pe stăpâna mea și să mănânc? Sunt profund dezamăgit. Altă notă nu pot să-i pun decât un 2. Sper ca testul acesta să fie mai bun. M-am bucurat degeaba. Testul acesta este și mai rău. Dar asta deja a trecut orice măsură. Și nu pot să cred, nici măcar acest test nu a știut care sunt cele două pasiuni ale mele. Sunt foarte simple. Și acest test merită nota 2, un 2 mai mare. Eu nici nu mai am chef să mă mai duc la școală să le arăt. Le trimit pe WhatsApp. Am auzit că ne trimite proful pe WhatsApp notele. Poftim, am luat 2. Nu-mi vine să... Cred, o să rămân repetent. Noi cred că am luat un 6. Hai să vedem. Poftim, 2. Nu-mi vine să cred, n-am să trec clasa.